să vadă ce mașină frumoasă este. Ei, ce mașină ți-ai luat, mă? Cât ai dat pe ea? Maybach. 500.000 de euro? Cum îți permiți să spargi ea, mă? Cum îți mașina? Cum să nu electrică. Zi-ți unde e trambolina? Aici nu. Unde pe altă? Mai acolo. Acolo. A, nu. Acolo chiar la... Mai sus un pic. Acolo. Mai sus un pic, chiar acolo. Așa. Noroc, vii. Uai, ce-mi trag, bă. Merg, mă, eu t-o distrus mașina, acum trebuie să ne proptim în ei. Cât de monedă? Aici e curvă? Aici. Idiota! Da, nu bate, nu parcă așa. Să nu te băgăi. Una posa idiota, una zburatora. Uitați când zboară Maybach-ul lui Becali. Chiar în lac cu ea. Facem o baie în lac? Perfecto. Are și airbag. Ce bote tras. Dar vă că n-ai zburat pe geam, asta e mașină de aia, sigură. Nu m-am zburat, da? Pe pod, bă. Păi muri. Sau nu trambolina aia dată? Nu trambolina aia dată. Ha? Acolo, tot acolo trebuie să mergem. Păi iată, nu știu unde. Ia așa, așa că e bine. Hai, sar, sar. Nu, sare. Pe acolo. Ia, nu mă merge. Uite-o. După aia, uite-o. Chide ușa așa, aici. Oh! Ce? Asta e mult, că-i pisică. Asta e mult. Deci vine și pâinea și te aduci laptele și nu știu ce. Bine? Da. Faceți și voi o pauză. Nu, Alina? Da, bine, bine. Păi nu ai renăs. Nu, nu pot să slip. Bă, că nu mai am mașina. Vă strica jucăria? Ui, bă! Zboară, puiule! Hai pe jos, că ești mai tare decât un elicopter pe jos. Bă, acum zi unde găsim mașina. E tot. 227 studiu. 227? 227, 555. 227. Ui, bă. Ți-ai văzut pe telefon de nu? Uite acolo. E o mașină. Da, Bă! ei, gata, că ei s-au blocat accelerație, mă, unde te duci? Mă, vreau la fuge după aia. Să fugi mașina.
Uite-o. Ce să fie în viață? Asta e la Nu, nu, că e bine. Să nu. dar nu știu acum. Dar nu vor ăștia, uite-o. Ce să faci din el, mă, că te uiți pe el? Coboare, mă, pe tot, mă. Dai, mamă. E ucigat polițaiul. Ce fă focul, zice? Ce-are în ordine? Nu am arată. Fire in the hole. De frate non le foc. E ucigaș. Nu știu că le vedem cu siguranță mort. Așa, super tare, oricum ești mort. Fugi, bage Ionie, fugi. Fugi că vin lupii. I need assistance. Dacă mai spus să uci în prima uce. Upsi. Bă, ești ca în Godzilla cu taxiul ăla, mă. Nu afară steluțeac. Da, că... Protejați mașina. Unde? Dai, bagă mare că ești mort. Ești ca în său. Ești ca și mort. Ești... Unica ta șansă e vopsitul. Ești că nu pot să iau. Ai mai trăit pentru o clipă. Ești mort. Ești prea mort ca să fii viu, mă. Unde fugi, mă? Mă, ești jos. Run for life. Profesoratul ăla, mă. Ăla-i coșmarul tău. Ai spus, vine la ei mort. Ia-o față de colat. Ia-o prin grădină la oamenii mei. Nu văd câte taxiuri, eu știe pe ăștia care să treagă, mă. Treagă? Treagă. Să treagă, mă. Dă-i mă, ia-o, mă, în parc, mă. În parc vrei să mori. În parc vei muri. Te vei lovi de un copac și vei muri. Fără rog, fără nimic. Ia-o, mă, pe ușa din spate. Dar n-are taxiul, mă. N-are, mă, că de-aia dea bani la firma de taxi sus. Dai, mă, la oameni, mă. Omorul încă 500 până mortul. Ăla e, tataie, uite omul negru. M-am dat cu picioarele acolo. Acum. Gata, mă, da. Stop, ce acum. Cum a s-a dat? Respect pentru. Bagă mare! Vezi că s-a deschis ușa. Oh, stai că altă mașină ai parat. Bă, omul negru, mă. Băi, om în ial, mă. Se vânează, mă. Bă, tu ești mistrețul lor, mă. Nu vă mai arată? Dai-te tu și, bă, că te termin tot.
trebuie să... Nu dăm stop până nu mor. Omoară-i, mă. Ai berit jucăria? Da, mă, nu te ia motorul. Cu sniperul, mă. Mă, vezi că vin polițaii, mă. Dă, mă, polițai, mă.